Imaginile periferice surprinse de ochiul uman. Fenomenul a fost prezentat ca o capacitate a oamenilor de a surprinde figuri și siluete enigmatice, asemenea unor umbre cu colțul ochiului. Siluetele au, în cele mai multe cazuri, forme umane, întunecate și sunt foarte agile. Adevărul este că aproape fiecare persoană a trăit acest sentiment cel puțin o dată în viață, iar observațiile de acest gen au fost însoțite de stări de neliniște, fiori și sentimentul că un lucru neobișnuit tocmai s-a întâmplat. Oamenii de știință au sugerat faptul că aceste senzații pot fi percepții false sau halucinații de scurtă durată, dar nu au putut explica de ce acestea au loc. Zgârieturile și vânătăile care apar din senin. V-ați trezit vreodată dimineața ca să observați că pe corp v-au apărut zgârieturi sau vânătăi fără o explicație prealabilă? Ei bine, atunci faceți parte dintre sutele de milioane de oameni care au pățit acest lucru. De fapt, sunt atât de multe cazuri de acest gen, încât pe internet au apărut forumuri specializate în care oamenii postează fotografii cu rănile apărute din senin și încearcă să le găsească o explicație plauzibilă. Cei mai mulți dintre noi pun aceste răni pe seama înțepăturilor de insecte, a unei reacții alergice, a unor lovituri pe care nu le-au sesizat în timpul zilei sau pe seama mișcărilor necontrolate din timpul somnului. De cele mai multe ori, zgârieturile dispar după câteva ore sau zile. Nu au complicații și nu sunt luate în seamă. Și totuși, persoane care sufereau constant din cauza unor asemenea răni au fost supuse unor teste repetate pentru a se afla cauza bizarului fenomen. Alunecările prin timp. În general, astfel de vedenii nu durează mai mult de câteva minute și sunt considerate în general simple halucinații. Și cu toate acestea, rapoartele care menționează trăiri de acest gen sunt cât se poate de numeroase. Unul dintre cele mai cunoscute cazuri este cel trăit de un britanic, personaj care în anul 1953 a intrat într-o cafenea în satul Cotswold. Omul a fost șocat să observe că oamenii din cafenea erau îmbrăcați după o modă veche de cel puțin 100 de ani și, mai mult, nimeni nu părea să-i observe prezența. Totul a durat câteva minute, până în momentul în care acesta s-a trezit în brațele unui barman care chemase deja ambulanța, îngrijorat de starea clientului său. Alte mărturii aflate în afara oricărui dubiu vorbesc despre armate fantomatice care traversează străvechi câmpuri de luptă, despre avioane de mult ieșite din uz care încă survolează cerul deasupra locației unor vechi aeroporturi sau interioarele unor clădiri vechi de secole care, pentru câteva secunde, redevin ceea ce erau în urmă cu sute de ani. Deși acceptate în lumea științifică, nici aceste fenomene nu au putut fi elucidate până în prezent. Pui de extraterestru sau creatură mitică? L-au găsit localnicii unui sat din Thailanda, convinși că au trăit un miracol. Are un corp perfect conturat și piele albicioasă, seamănă cu un extraterestru și totuși nimeni nu a reușit până acum să-și dea seama ce este de fapt. Localnicii au făcut un adevărat ritual pentru a-i aduce un omagiu și a-l apăra de spiritele rele. Ce este însă creatura sau de unde provine, nimeni nu a putut să răspundă cu certitudine. OZN-uri în China. Nu odată, ci de 2 ori, anul acesta, a fost oprit traficul aerian din China din cauza unor obiecte zburătoare neidentificate aflate în spațiul aerian. Prima dată, în urmă cu aproape 6 luni, când aterizările și decolările au fost suspendate timp de 1 oră pe aeroportul Hangzhou, provincia Zhejiang, în vestul Chinei, după ce controlorii de trafic au văzut un OZN care se îndrepta spre turnul de comandă. Interesant este faptul că, la scurt timp de la închiderea aeroportului, mai mulți locuitori ai orașului au pretins că ar fi fotografiat pe cer ceea ce părea a fi OZN-ul cu pricina. Cam atât pentru astăzi, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.